Hai, salut băieți! Bine v-am găsit la o nouă serie pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm MTA pe serverul România. România Twist Roleplay Viața la țară. E un server destul de populat, adică 34 ani, e destul de bine. Sace roleplay. Cei care nu fac roleplay o să e Jane. Așa, hai să ne urcăm o solența. Sper că am auzit că e un accident pe aici. Dacă nu o stresește și-o plecat. Ia. Na, o strâns accidentul, că era aici un accident. Vă pun o imagine cât de curând, nu știu, o să văd eu la editare, să vedeți cum era accidentul de pe televizor. Venit ambulanță, era tot aici. Era păljoale. Nu știu de ce o curățat. Da, mergem, uite pe aici, frumos. Nu ne grăbim, că nu-i grabă, nu ne grăbește nimeni. De aici stau eu. Un pic mai mult de mers. Că după aici curbă și tot încurc casa mea cu alu vecinul, că-s asemănătoare. Așa, asta e alu vecinul. Asta e mea. Unde e bicicleta? Ăștia nu furat. A, nu furat-o. Că e pe aici, nu știu. Să vedem. Așa. Da, Doamne, să nu fi uitat televizorul aprins, că vine fractura la curent. Nu aveți idee. Ia, aoleo, iară l-am lăsat aprins. Sau nu? Nu. A, e stins, de la el. Stați așa să mă duc să mă îmbrac. Așa. N-a rezolvat eu. Așa, mi-a îndraznă dragi, nu uitați aici. M-am îmbrăcat că e mai călduț așa. Așa, hai să mergeți de la mașină și... Stați așa, că am o problemă. Așa, bun, stați așa să intru aici. Bun. Aici cam multe mașini și se mișcă mai greu pe GoPro, că se încarcă mai mulți. Eu filmez 720p și un GoPro 1. Se tace solența frumos, mergem frumos cu tace. Hop, bici. Mai off-roadish. Așa. Nu e poliția azi? Nu. Mașina am scris-o pe Botoșani, eu așa am luat-o, nu mi-am scris-o pe Botoșani. Eu vreau normal să mă înscriu pe Sibiu, că eu de acolo dar mi-au zis că trebuie să mă duc la Sibiu și nu m-am mai dus la oraș, că cum stăm în Șura Mare, am zis lasă că nu mă mai duc până la ora să îmi schimb doar plăcuțul, las așa de Botoșani, poate. Am dus aici la primărie, au zis că nu poate să o schimbe numai la oraș. Nu mă duc acum la oraș să mi-o schimb. Nu la poliția. Nu o să spun mâinile pe geam. Bună ziua! Bună ziua, vă rog să printați actele, mă numesc student
Un student stație Adrian de Poliția Română. Vă rog să prezentați actele voastre. Acum, stați să le scot din torpedou. Uitați aici actele. Da, la colegul. Ce așa, nu știu. A zis ăștia că fac paradă, că nu știu ce. E bine? E în regulă, domnule? Da, deci în regulă, puteți pleca. Ok, la revedere, zi bună. Vă rog să vă dați de lângă portieră să nu vă calc. Mulțumesc. Am făcut dreptul de la cap, nu știu de ce. Bâlbâiții number one. Cam atât, cam aici o să încheiem videoclipul. Cam aici o să încheiem videoclipul. La revedere!